Well, why I'm not surprised about your questions. First, I was traveling to Chisinau in order to get an idea where we are on the negotiations or talks concerning the formation of a new government. It's now 3 months after the last elections, and according to my informations, it's necessary to form a government already or still in June. Otherwise, there is a risk or there is a need by the president to dissolve the parliament and to have snap elections. Oare de ce nu mă miră întrebarea noastră? Am venit într-adevăr la Chișinău pentru a afla unde am ajuns noi cu discuțiile și cu negocierile privitor la crearea unui nou guvern. 3 luni au expirat deja de la ultimele alegeri parlamentare care s-au produs și cunoaștem că în cazul în care deci urmează să fie creat un guvern deja în luna iunie, în cazul în care nu se va produce, există riscul și necesitatea pentru președinte de a dizolva Parlamentul și de a anunța alegerile anticipate. I met the leaders of all the 3 big political parties, the Prime Minister and now also the President, to get an impression about the state of play. Once again, the European Union is not imposing anything, is not pushing for anything. We are still interested in having a stable government based on a sound majority in the parliament, which enables the Moldovan politicians to continue their work concerning further improving of living standards of Moldovan citizens. Ne-am întâlnit deja cu toți 3 lideri a celor 3 partide politice majore, cu prim-ministru și cu președintele, chiar acum. Încă o dată vreau să repet că Uniunea Europeană nu impune nimic și nu promovează nimic. Noi suntem în continuare interesați să existe un guvern stabil în Republica Moldova, la fel ca și o majoritate destul de solidă în Parlament, astfel încât politicienii să poată conjuga eforturile și conlucra împreună pentru a îmbunătăți standardele de viață pentru cetățenii Moldovei. My understanding is that so far there haven't been any significant talks, at least not officially, and this is rather surprising in a sort of say pluralistic system where no party can rely on an absolute majority. Din câte am înțeles eu, deocamdată nu au fost purtate niciun fel de discuții, niciun fel de negocieri, cel puțin oficial, și acest lucru este surprinzător într-o țară pluralistă, unde niciun partid nu poate miza să aibă o majoritate. So, in a democracy, it's normal to look for a coalition government, and coalition government means, of course, that everybody has to give in a little bit from what the individual party has pushed or asked in the election campaign. Pentru democrație este ceva firesc să existe, să fie format un partid, un guvern de coaliție. Și un guvern de coaliție presupune că fiecare partid este pregătit să cedeze cumva, să cedeze din cele ce partidul individual a promis în campania electorală. And I think we should not exclude any party from being, at least from the 3 parties. You know, European Union has a very specific view on the party of Mr. Shore, or of Mr. Shore in particular. So in our understanding, this party is excluded from any kind of coalition. But if it comes to the 3 best performing parties, we believe that each party could be part of a government, part of a coalition. But again, I have urged all the key players to sit together and to look for a solution for the sake of the citizens of the country and the country itself. Este că niciunul din aceste 3 partide nu trebuie să fie exclus. Dumneavoastră cunoașteți, Uniunea Europeană într-adevăr are o viziune specifică privitor la partidul Shor,
dar din câte am înțeles, acest partid acum a fost exclus din negocieri și din discuții. În ceea ce privește cele trei partide, ele toate trebuie să fie parte la aceste discuții, la această coaliție și, de fapt, eu am chemat liderii acestor partide să-și conjuge eforturile pentru binele, pentru beneficiul cetățenilor acestei țări. Our understanding is that each government should be a government which is in favor of democracy, rule of law, independence of the judiciary, transparency, media freedom, also committed to ideally social market economy, committed to implement the agreements with the European Union. And of course, this is what counts, and we will measure any new government against all these key criteria, which we believe is important to have it in order to protect the sovereignty of Moldova. Fiecare guvern, desigur, trebuie să rămână angajat în continuare față de democrație, față de statul de drept, față de supremația legii, drepturile omului, libertatea mass media, pluralismul de opinii și, în afară de aceasta, fiecare guvern trebuie să rămână angajat în continuare de dorit față de o economie de piață socială și față de angajamentele cheie pe care le are Republica Moldova în lumina acordurilor cu Uniunea Europeană. Acestea sunt criteriile de bază pe care noi le vom aplica atunci când vom evalua oricare guvern care va fi format în Occident. Deci în baza acestor criterii de bază, criterii cheie. So I hope all of them are aware about their responsibilities. Why? Because if there are snap elections, there might be a risk that the International Monetary Fund has to suspend its program with Moldova, with also consequences for us as European Union. If we intend to resume our financial support, we are not able to do this in case the IMF has suspended its program. So it would lead to a tremendous financial damage for Moldova, and so people should be aware about this and should try to do their best in order to find a government. I believe after the talks I had today, it's not a big deal provided there is political will, courage and responsibility. Eu sper că toată lumea este conștientă de responsabilitatea pe care o are. Din motiv că în cazul în care se vor produce alegerile anticipate, există riscul ca Fondul Internațional să decide să suspende programul de asistență financiară pentru Republica Moldova. Și acest lucru va avea consecințe și asupra asistenței financiare pe care noi, Uniunea Europeană, o oferim Republicii Moldova, în cazul în care Fondul Monetar Internațional cu adevărat decide să-și suspendeze programul de asistență. Din acest motiv, eu cred că toată lumea este conștientă de acest lucru, de această responsabilitate și, de fapt, după toate discuțiile pe care le-am purtat astăzi cu liderii, consider că nu este o problemă foarte mare, într-adevăr, să fie atins un numitor comun, să se ajungă la o înțelegere, în cazul în care va exista cu adevărat voință politică, curaj și responsabilitate din partea tuturor.